Veșnicia s-a născut la sat, așa spunea Lucian Blaga. Chiar dacă pentru mulți dintre noi satul este locul de unde am plecat în căutarea unui mod de viață mai bun, pentru o școală sau job mai bun, satul rămâne totuși locul unde mereu ne vom reîntoarce. Departe de aglomerația, zgomotul și deșeurile progresului, satul rămâne să păstreze frumuseți nemaipomenite. Este și cazul comunei Certejul de Sus, pe care vă prezentăm în episodul de astăzi al emisiunii Itinerarii de Suflet. Certejul de Sus este o comună din județul Hunedoara, situată la circa 16 km de municipiul Deva, ce are în componență 9 sate: Bocșa Mare, Bocșa Mică, Certejul de Sus, care este reședința, Hondol, Măgura Toplița, Nojag, Săcărâmb, Toplița Mureșului și Vărmaga. Zona Certej este o zonă minieră recunoscută încă din anul 1746, când împărăteasa Maria Terezia a hotărât relansarea mineritului aurifer din munții Apuseni. Prima topitorie de aur din Certej a fost deschisă în 1763 și a funcționat 119 ani. Unul dintre locurile atractive ale acestei comune este satul Săcărâmb, un loc magic cu o încărcătură istorică imensă și peisaje de poveste. Săcărâmbul reprezintă de altfel un laborator mineralogic unic în lume. Pe o suprafață de numai 1 kilometru pătrat au fost descoperite peste 100 de tipuri de minerale. 2 din ele, silvanitul și săcărâmbitul, sunt fără echivalent în lume. Suntem în localitatea Săcărâmb, la o altitudine de 915 metri, un sat cu profunde amintiri în istoria mineritului din sud-estul Europei. Practic, în anul 1746, din ordinul împărătesei Maria Tereza, s-au declanșat operațiunile de deschidere a unei exploatări miniere cu exploatare intensivă a fostelor hălzi de steril din perioada daco-romană. Ca o consecință a rezultatelor obținute la începuturi, în anul 1835 a fost înființat primul institut de învățământ superior din sud-estul Europei în materie de minerit, care a funcționat în localitatea Săcărâmb, actualmente căminul cultural din localitate, până în anul 1906, când a fost transferat la Baia Mare. Vă dați seama că noi am aplicat cu prilejul împlinirii a 170 de ani, în anul 2005, o placă comemorativă pe această clădire istorică pentru comunitate și oricum e vorba de o activitate de peste 70 de ani, din localitatea Săcărâmb plecând studenți instruiți pe tot mapamondul. În locul în care ne aflăm acum, practic este rezultatul primului experiment ecologic, cred că din lume. De ce spun asta? Pentru că un profesor de la școala din Săcărâmb, a fost recompensat de însuși fiul Mariei Tereza, din ordinul căruia a fost recompensat pentru măsura în care pe o haldă de steril a putut aplica un proiect ecologic. Iată acest parc care conține arbori din toată Europa, aduși și aclimatizați în această localitate. Efectele putem constata, este un loc excepțional pentru comunitate, cu sănătate istorică și în aceste condiții, imaginați-vă că la sfârșitul secolului XIX, aici erau baluri ca și în Viena, erau se sărbătorea ziua minerului, în aceleași condiții în care se sărbătorește astăzi încă la Certej, portatul steagului, simbolul național, tricolorul, și multe alte aspecte care încarcă comunitatea cu amintiri plăcute despre perioada de glorie a acestei localități. Câți oameni locuiau atunci? Deci, în perioada respectivă, locuiau un pic mai mulți cetățeni decât astăzi în toată comuna. Practic, din evidențele noastre, rezultă că Săcărâmbul era puțin mai mare decât Deva, în prima jumătate a secolului, circa 3600 de locuitori. Comuna Certejul de Sus, care se află situată la o distanță de circa 16 km de municipiul Deva, pe nord, are la momentul actual un număr de 3123 de locuitori, o suprafață de 8900 de hectare
și are în componență cele 9 sate, Certejul de Sus, Hondol, Bocșa Mică, Bocșa Mare, Săcărâm, Nojac, Vârmaga, Măgura Topiței și Topița Mureșului. Depopularea asta s-a datorat în exclusivitate inexistenței unei surse de venit pentru comunitate și încetării activității miniere începând cu 1 aprilie 2006, o dată a păcălerii de adevăratele pentru comunitatea pe care o reprezintă. Care este îndeletnicirea de bază acum locală? Deci, în momentul de față, locuitorii din comună se confruntă cu o situație specială, în măsura în care sunt nevoiți să facă naveta pentru niște locuri de muncă, în mod expres pe raza municipiului Deva și în localitățile învecinate, pentru că deocamdată este tergiversată declanșarea aplicării proiectului minier în comuna noastră. Spun că încă nu este promovabil pentru că mereu apare câte o nouă hotărâre de guvern, câte o nouă lege care într-o formă sau alta intră în contradicție cu posibilitatea de a emite autorizația de construire în favoarea investitorului. După cum bine știți, am avut o aventură adevărată vis-a-vis de obținerea avizelor și acordurilor de mediu, cu respectarea prevederilor legale. Ca o consecință firească a profesionalismului cu care s-a acționat, le-am obținut. Am obținut avizul de mediu în 2009, am aprobat planul urbanistic zonal în 2009, s-a declanșat procedura privind obținerea acordului de mediu, a fost obținut odată acordul de mediu în 5/7/2012 și ulterior a fost obținut acordul de mediu revizuit în toamna anului 2013, 28 noiembrie. Ei bine, vedeți dumneavoastră că încă sunt aspecte care conduc la imposibilitatea emiterii autorizației de construire, pentru că nu sunt toate lucrurile clare. Apariția unor noi acte normative conduc la anumite termene care trebuie respectate. Și în măsura în care până în momentul de față am respectat toate prevederile legale, pe dovadă avem acordul de mediu, nu îmi permit să mă gândesc să văd și vreo infracțiune în sensul emiterii unor acte, fără să avem totul pus în regulă. Credeți că va mai fi vreodată Certejul, Săcărâmbu, așa cum a fost în trecut? Sincer vă spun, întotdeauna îmi doresc acest lucru. Credeți-mă că motivele care au stat la baza candidaturii mele de la început pentru funcția de primar au fost tocmai intenția de a continua această activitate minieră. Bunicul meu spunea o vorbă, Dumnezeu să-l ierte, eu am lucrat în mină în așa fel încât și tatăl tău, și tu, și copilul tău să poată ieși la pensie. E bine, măsura în care, într-adevăr, bunicii, străbunii noștri, practic, străbunicul meu este din Săcărâm și vă dați seama că s-au născut mineri și au murit mineri. Ori, gândiți-vă că această activitate specifică zonei nu poate fi substituită cu toate încercările și tentativele care au fost promovate în perioade post-închidere. Sunt câteva, în mod indiscutabil, câteva inițiative de succes în ceea ce privește promovarea turismului, dar suntem încă într-o fază incipientă, pentru că, efectiv, ca să poți face turism, ai nevoie de bani. Fără bani nu prea poți face turism. Și oricât de mult ne-am străduit noi să sprijinim aceste inițiative, depinde foarte mult de potențialul financiar al investitorului care are intenția de a dezvolta turismul. Am văzut că infrastructură rutieră este, deci cei care vizitează zona pot ajunge peste tot fără nicio problemă. Ce pot vizita turiștii, atât în Săcărâm cât și în Certej, dar mai ales în Săcărâm, pentru că aici ne aflăm? Deci, dumneavoastră, dovada rațională a măsurilor pe care le-am adoptat încă din primul meu mandat a fost tocmai realizarea acestor căi de acces rutiere către toate localitățile aparținătoare comunei. Astfel, pe perioada mandatelor lor s-a realizat și finalizat, practic, și lucrările din Săcărâm și cele din Vârmaga, Nojac, Hondol, Măgura și Topița. Practic, am pus un accent deosebit pentru a putea permite accesul. Urmând de celelalte facilități necesare unei lumi moderne, unui statut european al comunei Certejul de Sus. Mă refer la alimentări cu apă și canalizări menajere. Problema este că noi am reușit să ajungem la dezvoltarea asta mulțumită unei situații speciale. Aveam statutul de unitate care realiza venituri în perioada până în 2006.
Colapsul a intervenit începând cu anul 2006 și s-a datorat în exclusivitate lipsei de fonduri la bugetul local pentru a sprijini aceste acțiuni. La ora actuală, ca și principal susținător al intențiilor de promovare a turismului, avem o structură asociativă compusă de satul Săcărâm, pentru localitatea Săcărâm. Și ca puncte de atracție noi am conceput și o hartă cu aceste obiective, care este amplasată la loc vizibil lângă drumul județean 761 la kilometrul 22+800, undeva în imediata noastră vecinătate. Acolo sunt materializate toate obiectivele de importanță vitală pentru un turist din localitatea Săcărâm. Intenția noastră de a extinde acest model și pentru celelalte localități există și în momentul de față practic lucrăm la un proiect care intră în programul de dezvoltare al comunității aferent anilor 2014-2020 și care ar urma într-adevăr să genereze un circuit turistic în comuna Certejul de Sus, care să conțină toate elementele de o importanță covârșitoare din comună. Pași importanți s-au efectuat în mod expres în localitatea Vârmaga, unde consilierul local care l-am avut acolo în mandatul 2008-2012 a și dezvoltat o activitate turistică pe de-o parte și având aceste bune intenții, normal că și-a realizat o hartă, obiectivele principale. Ei bine, ce poate fi văzut în Săcărâm? E o întrebare cât se poate de bună. Sunt 3 biserici odată. O biserică romano-catolică care a fost realizată în anul 1753 și are o soră geamănă în Viena. Practic a fost gândită și realizată după același proiect. Sincer, m-am bucurat și m-am mândrit de măsura în care am constatat că într-adevăr există această copie fidelă în Viena și, cum să vă spun, a fost un moment excepțional pentru mine să constat că într-adevăr așa este. Avem biserica greco-catolică care a fost victima unui incident din anul 1971, în 30 septembrie, când a ars din temelii. Se mai regăsesc în momentul de față ruinele ei și o frumoasă biserică ortodoxă reabilitată și cu sprijinul Consiliului Județean și al Primăriei Comunei Certejul de Sus, dar în orice caz la ora actuală adusă la un nivel corespunzător. Avem această unitate de învățământ, tot în Săcărâm, Căminul Cultural, unde am declanșat mai multe proceduri, inclusiv în proiectul de ecologizare, pentru finanțarea și transformarea acesteia într-un punct muzeistic. Avem foarte multe relicve care nu au posibilitatea să fie expuse. Din păcate, sunt aspecte care țin foarte mult de transmiterea dreptului de proprietate de la administratorii anteriori, Minvestul, către Consiliul Local al Comunei Certejul de Sus. Lucruri care într-o oarecare măsură îngrădesc. Avem promovată hotărârea de guvern prin care muzeul a intrat în patrimoniul comunei, dar încă nu s-a perfectat protocolul de predare-preluare. Sincer să vă spun, cu conducerea actuală de la Minvest am lucrat foarte mult în sensul ăsta, numai că sunt o mulțime de aspecte care efectiv depășesc competența noastră de soluționare și am solicitat sprijinul unor specialiști. Întotdeauna când nu suntem în măsură să soluționăm problemele, căutăm specialiști și ca o consecință este greu să evaluezi niște bunuri care sunt în evidențele lor și care sunt exponate de muzeu. Ori vedeți dumneavoastră, ele au o valoare numismatică în mod expres și vă dați seama că expunerea lor și, mă rog, atracția pentru public, în asta ar consta, să vadă și să fie, practic, evidențiată valoarea lui numismatică. Pe de altă parte, tot în Săcărâm putem vedea câteva monumente cu sprijinul cetățenilor care au fost ridicate pentru anumite momente ale comunității foarte importante. De exemplu, momentul 1848, când răsculații lui Horea, Cloșca și Crișan, 1700, iertați-mă, am greșit eu acum, e și ăla, nu știu cum să spun că am greșit eu acum, am intervenit în creier la mine. Deci, practic, sunt materializate punctele de trecere ale răsculaților din 1784, când a urmat asediul cetății Deva, și utilizarea unui gorun din incinta cimitirului de la Nojag
Nojag, care este o localitate legată strâns de Săcărâm, unde utilizau ca și un observator pentru asediu. Mai mult decât atât, în Revoluția din 1848 este un punct de trecere unde membrii comunității au participat activ la evenimentele respective sub comanda lui Avram Iancu. Avem Bolovanul, care duce spre Săcărâm și care e evidențiat și care probabil o să-l putem vedea astăzi, unde am aplicat o placă comemorativă tocmai în memoria acestor eroi locali care au promovat la momentul respectiv Revoluția. În egală măsură, tot simbolic este materializat monumentul eroilor neamului din localitatea Săcărâm. Și ca o curiozitate, după realizarea tuturor monumentelor în toate localitățile comunei, am constatat că, de fapt, eroi ai neamului românesc sunt o mulțime de oameni cu nume de cehi, unguri, nemți, austrieci, francezi. Sincer, în Săcărâm, la momentul respectiv, erau cel puțin 13 națiuni conlocuitoare. Ce vreau să remarc în mod expres vis-a-vis de istoria Săcărâmbului este că niciodată nu a fost consemnat vreun eveniment interetnic, conflict interetnic, artificial creat sau mai știu în orice situație, care să fi generat o stare conflictuală artificială. Niciodată nu a fost consemnat. Nu, oamenii, găsind de cuvință că au venit aici ca să muncească, să-și ofere un trai mai bun și mai decent, ceea ce ne dorim și noi și ceea ce dorim și noi comunității noastre. Săcărâm face parte din patrulaterul aurifer al munților Apuseni. Un punct de atracție al așezării este stânca lui Horea, care marchează locul în care minerii din Certej, Hondol și Săcărâm au fost mobilizați să se alăture răscoalei țărănești din 1784. Un alt obiectiv ce merită văzut este Biserica Romano-Catolică, care din păcate acum nu se află într-o stare prea bună. Aici puteți vedea o icoană care te urmărește cu privirea în orice colț al bisericii ai fi. Aflăm în curtea Bisericii Romano-Catolice din localitatea Săcărâm, edificiu realizat în anul 1753. Pomeneam adineauri de măsura în care este o copie fidelă, s-a realizat după același proiect cu o biserică din Viena, actualmente, care arată mult mai bine. Personal vizitând-o, sincer vă spun că e altcum conservată. Din păcate, la noi, numărul de credincioși romano-catolici este foarte restrâns, au mai rămas 6 locații în care se țin slujbe ocazional, o dată pe an. Am considerat oportun să ne implicăm ca și comunitate în sensul conservării acestei valori locale și a o pune în valorificare și pe care, de consecință, puține măsuri de intervenție la acest edificiu au constat în stabilizarea acoperișului și măsuri de întreținere și curățenie în incinta bisericii. Ce se poate vizita în biserică? Deci, practic, sunt obiecte de cult creștin de 3 secole și, ca o consecință, vechimea lor și valoarea lor numismatică spune totul. Este și o icoană mai specială. Ne puteți da mai multe detalii? Sincer vă spun, nu dețin suficiente informații în sensul să vă pot da mai multe detalii, dar în măsura în care noi am inventariat acest obiectiv, pur și simplu sunt specialiști care se pot pronunța asupra valorii ei.
La Săcărâmb, în parcul construit pe o haldă de steril și umbrit de brazii plasați de jur împrejur, în fiecare an, la începutul lunii august, au loc diferite spectacole. Linioară se ținea ziua minerului în comuna Certejul de Sus și finanțator principal normal care era Unitatea Minieră, care promova la începutul lunii august, în fiecare an, o sărbătoare complexă. După încetarea activității miniere, mai degrabă din 2005, am fost nevoiți să improvizăm și să preluăm noi comanda în sensul în care trebuie să se desfășoare niște activități specifice zonei și ținem zilele comunei. Este foarte important pentru că în Săcărâmb întotdeauna avem ziua minerului sărbătorită la începutul lunii august sub o altă formă, a Festivalului Internațional de Folclor pentru Copii și Tineret Carpatica, ediția 2014, care va avea ca punct final tocmai parcul din localitatea Săcărâmb și unde vor participa un număr de 7 ansambluri internaționale, în afară de circa încă 9 din România. Deci un lucru cât se poate de important pentru comunitatea de aici, care va fi dublată de o activitate în zilele de 2 și 3 august, promovată de către Compoziționatul Săcărâmb. Dați seama că e un eveniment care se va întinde pe 2 zile, cu picnic, cu sărbătoare câmpenească. După ce coborâți din Săcărâmb, puteți să vă opriți la Muzeul Mineritului, care se află în Certej. Acest muzeu a fost înființat în preajma jubileului de 225 de ani, care a fost sărbătorit cu mare fast în anul 1971. Bazele colecției au fost puse de către Nelega Miron, un om al locului, bun cunoscător al istoricului mineritului din Transilvania și mai ales al celui din zona Certej-Săcărâmb. Muzeul din Săcărâmb păstrează un număr important de hărți din secolul al XVIII-lea, care prezintă numeroasele galerii săpate în acea perioadă. O colecție valoroasă o reprezintă uneltele de lucru folosite de mineri. Foarte numeroase sunt și albumele cu fotografii care redau diferite aspecte ale muncii din mină și aspecte din viața de zi cu zi a minerului și a familiei sale. Din păcate, muzeul nu are un orar de vizitare, așa că dacă doriți să îl vizitați, trebuie să rugați pe cineva din primărie să vi-l deschidă. Vă garantăm că nu vă veți izbi de un refuz și nici nu veți fi nevoiți să plătiți bilet de intrare. Iar odată intrați în muzeu, veți avea ocazia să vă semnați în Cartea de Onoare, carte în care, în urmă cu mulți ani, s-a semnat și chiar a scris o poezie Adrian Păunescu. La 2 kilometri distanță de comuna Certej, amplasat într-un loc superb, se află Tăul Făierag, cel mai vechi lac de acumulare din județul Hunedoara, cu o suprafață de 4 hectare și o adâncime de până la 8,7 metri. Acest imobil a fost realizat între anii 1927-1934 cu titlul de rezervor de apă pentru unitatea minieră care s-a dezvoltat, respectiv Verco, din Certejul de Sus. Ulterior momentului ăsta, după abandonarea lucrărilor de către unitatea minieră, el a deservit în exclusivitate alimentării cu apă a circa 1500 de locuitori din localitatea Certejul de Sus. Ca o consecință a neglijenței în raport de menținerea într-o stare de funcționare, dar fiind și vechimea lui nu s-a intervenit niciodată, am constatat pierderi semnificative de apă și în aceste condiții am socotit oportun intervenția primăriei, pentru că este pe raza noastră de administrație publică locală, în sensul de a stopa pierderile accidentale de apă, dat fiind faptul că este posibil ca în vara asta să fie secetă și pe care de consecință ne gândim în mod special la cetățeni. Spuneți-mi, aici vara este și un loc de agrement, ca să zic așa, unde vin oamenii la un grătar, plajă, baie? Cu siguranță, de când mă știu eu, asta era marea celor săraci, în sensul în care și eu, elev fiind licean, student ulterior, găseam de cuvință că e cel mai frumos loc din România în sensul petrecerii unor weekenduri, aproape de casă, la altitudine, apă curată, pește și tot ce își dorește un tânăr.
Ulterior, momentul ăsta s-a cam neglijat, fără discuții. Pe de o parte și pe de altă parte am constatat că în limitele în care au fost foarte mulți turiști, a lăsat și foarte multă mizerie. Am întâmpinat dificultăți în ceea ce privește protejarea mediului, în sensul în care toate capacitățile pe care le-am pus la dispoziție în sensul strângerii gunoaielor au fost deteriorate sau distruse. În continuare, ca și viitor al acestui rezervor de apă, acestui tău Foerag, noi intenționăm să-l punem în circuitul turistic și ca prima etapă chiar avem un plan urbanistic zonal de dezvoltare turistică, ce urmează să-l aplicăm după finalizarea căii de acces rutier către tău. În comuna Certejul de Sus și satul Săcărâmb, accesul se face pe drumul județean 761 Deva-Șoimuș, Certejul de Sus, Săcărâmb.